Salutare tuturor, eu sunt Gabi și bine v-am regăsit la un nou episod de Roblox. Și astăzi ne jucăm cu Darius. Darius? Bună ziua, toată lumea, eu sunt Darius. Oh, uite-l pe Darius. Da, astăzi, în caz că vă întrebați, ne jucăm pe Roblox Dead Rails. Ești pregătit de un run extrem de nebun de Dead Rails? Da, de-abia aștept să fiu lovit în cap de un lightning strike. Da, vină încoa. De-abia aștept. Fă tu. Intră. Omul a intrat toți negri aici. Nu mai pot cu... Și vine că te dă acolo în spate. 00020, omule. Sack. Uitam racul de high roller și... Da. Hai încoa, unde ești? Și eu sunt un zombie. Da, tu mănânci zombie ca să dai încearcă, eu mă creiere. Ce scrie asta? I want to join. Na. Fac eu. Intră, rapid. Stai! Gata. Ce zice asta? Slăbut. Dar nu văd de rank. Can I please? What? Can I please? Please. What? Ce? Can I please? Dorește numai, dorește. Nimica, dar dorește. No! Cu caps lock. Ok. Și să începem run-ul, o să iei tu sau iau... Da, stai că iau eu gold-ul, că am high roller-ul. Gold-ul că tu... Da, și rank-ul de high roller dă ori 2 bani. Dar cred că acum vinzi ori 2 bani, nu colectezi ori 2 bani, sau? Vinzi. Ah. Adică Colectezi, Ei. am uitat. o să iau... ia tu că ai bani de cău. Da, nu mă dă un col. O să luăm rifle și un ammo. De tot timpul ai început cu rifle. Niciodată am High început. roller-ul. Mai nou, doar de când am high roller-ul, încep cu rifle. Păi da, Ai luat coal, ai luat chestiile alea, da. Da, am luat. Cine conduce? Îți las ție plăcerea să conduci? Lasă-mi, eu sunt expert la condus. Na, bun. Eu nu știu de tine, dar ar trebui să ne oprim la o căsuță sau ceva, că nu prea avem fuel. Noaptea. Deși putem și ziua. Dar Da, avem doar destul fuel, las că ne duce, cred că până la primul orășel. Da, doar că corpurile sunt fuel pentru mine. Da, exact. De-ăștia ne op... nu. Nu suntem negri. Te rog, nu rămâne fără fuel, mai ales acum. Nu e Nu ne oprim la ea. ne prind. Și spăcai nu ne prind. Numai o secundă să-mi dau jocul mai încet ca să nu fie... Am dat pe minim jocul. Așa. Ne oprim aici la căsuța asta. Că nu prea mai avem fuel. Nu. Dar avem destul. Cred. Da, destul. Destul. Nu știu care e definiția ta pentru destul, dar asta nu e destul. Îi destul. Aproape Stai bun. liniștit. Ai cosul? Oh, uite acolo zombie mulți. Oprește. Ok. Mâncare, hai aici. Ia-i jumătate. Ce e în casa asta? Fuel. Nimic. În afară de mai mult fuel. Fuel. Junk fuel, uite, ăsta e bun. Junk. Și vreau eu un tipot de ăsta. Ia Do tu you want some tipot. tea? Do you want Și some mai e tea, un stop? furniture store în față. Ala ne-o prin care bonzuri în el. Cel mai probabil are Le iei tu bonzurile sau le iau eu? Lasă scaunul, că trebuie să-l punem. Dă-l acolo. Avem destul, dă-i. Oprește. De început, sper că Oprește, mamă, și mai e un furniture store încolo. Aoleu. Eu mă duc la ăla. Tu poți să vii Păi pe mai jos? nou, din ultimul update, fiecare oraș are măcar o bancă. Nice. Gabi, poți să vii tu pe jos, că eu m-aș duce la furniture store-ul ăla. Da. Să fie mai eficient. Oh, nu. Nu prea mai avem o game fuel. Dau la ăștia în cap. Așa că eu am așa un pistol care i-am dat smuggle din Mexico. Nu știu ce Dumnezeu am venit. Nu știu ce Dumnezeu. Am venit în America. Baba, uite câte chestii am găsit. $20 pentru niște ouă. Exact. Atât de mult pentru niște ouă de găină. Nașpa rău, nașpa. Și, ai 3 piese de coal.
Hello everybody, this is Cannibal Mukbang. Today Ce? we're gonna eat 20 corpses. Foarte frumos. Aurul! Era să cadă aurul. Gata, avem full fuel. Pune-le alea că What? noi... oricum tu vinzi tot. Stai, lasă-mi health pack-ul în pace. Să-l lipesc aici așa. Nom, nom, nom. Ok. Ok. Sunt niște bandiți cu cai, merem pe ei? Să-i batem? Zdoi, Da, o să mergem imediat. Eu mă uit pe ei acum, oricum. Că... Ce zici, să te iei pe filmare până ajungem la un sat? Da, cred că e mai bine. Ok. Tu du-te Atunci- la doctorul ăla, du-te la doctor, că eu O am să mă duc. puști. Ok, mă duc totuși pe atac pe filmare ca să nu fie videoclipul prea lung. În momentul de față beau What? suc. Bă, Ce? unul de ăsta avea un unicorn. Nu cred, dă-mi-l ca să fac Ți-l achievement-ul. dau, ți-l dau, vino. Nu cred că am pistat să avem filmare, nu se poate. Poate-l bagi prin hartă că te omor. Am prins și achievement-ul. Ăsta o să fie Yes. talismanul nostru de noroc, ok? O să rămân aici în față. În față și ăsta e măgăruș aici. No, bun. Ok, am început filmarea înapoi, să văd dacă filmez. Bun, am început Gabi. filmarea înapoi și... Am nevoie de ajutor. Din câte puteți vedea... Vine imediat. Din câte puteți vedea, am dat un pic clear la satul ăsta. Uite, am omorât câțiva zombie. Am găsit shotgun. Gabi. prins? Și doar lasă-l tu, că eu am rifle. Și nu prea mai am gloanțe la el. Oh, nu. Gabi, fugi. Cât timp eu le mânc pe ăștia că... M-a cam bătut. Are unde o fi ăla cu Am pălări? găsit rifle-ul pentru tine. Nu cred, ăla a fost un hit în cap. Gabi, am găsit noi aici, că am găsit o grămadă de rifle-ul. Am nevoie de rifle, că efectiv am 5 din 6. Aici. Oh. Deci, în primul rând, hai să luăm toate chestiile astea valuable, pentru că trebuie să le vând. Tu ia din restul caselor, că am văzut că sunt mult mai multe chestii valuable acum. Și Da, eu le iau pe normal. astea de la volturi. Am sacul mai mare. Da, ia alea de la... Ți-a luat ăla cu sacul mai mare? Yes. Deci e un life changer. What a waste. No, it's actually good. Ok, 6, 6, 1, 6, 2. aveam... Oh, am chestii bune. Niște bonzuri. Captain Prescott. Stai că am observat o chestie, Gabi. Băncile astea cu sign-ul din față care spart. Bă, Clasic. nu prea au atât de multe bonduri cât salea full intact încă. Eu nu știu cum au să fac. Cred că e doar o coincidență tare. Nu, pe bune. Deci am văzut că alea care... Ok, nu, jocul ăsta deja mă urăște. Îți dă target. Mă duc Target în extrem. catedrală. Tu ia crucifix. Că oricum tu primești fiecare chestie și zic eu ce să iei. Dacă e nevoie. Că tu blue bar. Și încă un 5. Mă cam urmăresc niște zombie. În fine, o să tai pe filmare până luptăm tot satul ăsta și o să... să iau ăsta. Când o să lutăm? Niciodată nu se știe. Poate stăm în acest sat 2 ore. Ce zici? Exact. Deci hai să plecăm chiar acum, ce zici? Ia niște health pack-uri dacă ai putea pentru mine. Cât timp eu caut. Barbed wire. Adică niște zombie, dar mi full ăla. Adică nu mi full, mi 6. Hai că ți iau. Niște health pack-uri, că eu mi-s full acum. Ce corpuri de Uite-ți, ia-ți health Asta-i. pack-urile. Stai, nu, hai la tren prima dată, că eu vreau să-l folosesc pe ăsta pentru ceva. Bă, avem bandaje măcar. Nu. Ok, deci, o să tai de pe filmare până ne oprim la checkpoint. Deci... Am ajuns la checkpoint și o să vindem... Nimica. Vinde tu cât timp Oh, eu cât mă avem duc de aici. vândut.
Uite Păi, cât... cam tu trebuie să vinzi. Sau ceva, hai că te ajut să-i dau deliver. Să dau și Anuel și... Oh, de ce să... Bani o să am. Bă, Gabi, Ok. Gabi, ai 5. Oh my. E una de 30, e de 50 pe clădire. Serios? Da. E sus. Am conectat-o. Manito. Ok, nu știu dacă e ok câți bani am. Bil dating. Gangnam Style. Uite la banii mei. Un amintip. Sar de pe cal aici sus pe clădire. Un amintip. Mune amintiri. Vezi, omule. E de chestie. Aia, ceva. Shut up, ia un shotgun și un rifle, că eu am... Eu mi-au doar ammo pentru un rifle. Please, I need... O să iau snake oil și bandaje. I need the shotgun, Gabi. Stai. Holy shit. Bă, eu am probleme. Lasă că există cenzură. Ce să-ți iau? Shotgun și shotgun ammo. Un shotgun. Ce este shotgun ammo? Că eu sunt bine cu shotgun-ul. Gata, oprește! Că nu mai avem bani de bandaje și... Da, niște că mai am $200. Sau poți să-mi iei și un rifle? Că ai un pic cam prea mult rifle ammo. Nu mai. No, I need my rifle ammo. Oh. Deci așa Vinde-mi de un mulți bani n-am avut la primul checkpoint din joc în viața mea. Bă, Așa de Gabi, maxat. Hai vinde unicornul. Nu-l vând. Sau să-l vindem? E 500 pentru tine, e dublu, e 250. Ok. It's time Poți to să-mi sell the unicorn. Ok, eu l-am pus aici. Vino încoa unde ești. Amintiri. Ce-mi plac banii, iubesc banii. Oh. Ai. Acum mai am și mie un rifle. Stai, că Am ți-au nevoie de un toate rifle. puștile din tot jocul, ești nebun. Stai primul să am un pic de snake oil. Tu ia snake oil, că eu nu pot să folosesc snake oil-ul, deci frumos. Eu pot numai să mănânc zombie și... Nu am un pic de snake oil. Și bă, numai un pic, de așa, dă supply-ul. Da, Am bă, un știi, fix, numai un pic. pic. Shovel, de shovel am nevoie. Ok, o să las 3 snake oil aici. Dar trebuie să le iei tu, că eu nu pot să-l folosesc. Eu, David. Ăsta, Darius. Please, I Darius. need rifle Da, check. exact. Da, Ok, bun, deci- perfect. Să plecăm și probabil că o să tai din nou pe filmare pentru că e foarte plictisitor până ajungem la sat. Deci, Ar Darius, fi mai interesant să o văd pe țeavă. o să tai cu țeava. De ce zici țeava? O să tai cu fața ta pe filmare. Ok, am pornit filmarea pentru că tocmai ce am găsit un sat cu 3 bănci. Ding, ding, ding. I won the jackpot! No. Jackpot! Fugi! Oh, nu. Ok, E care la- erau înapoi, șansele? înapoi, că-ți dă strike și nu prea mai avem cum să stau. Mie nu-mi pasă că-mi dă strike. Eu stau aici în cabină, pe scaun, safe. Probabil o să-ți dea strike și o să mori. Mie nu-mi dă strike, eu... Sau du-te într-o clădire, Gabi. Cum adică nu-ți dă strike? Stai, îți garantez eu că o să-ți dai un like, că o să te lovească. Mie un niciodată nu mi-a like. dat nimeni strike. Ai 10 times chance să te lovească unul. Omule, de când am rancul ăsta, de-abia m-a lovit. Nu m-a lovit nimic. Bă, cred că debuff-ul ăla măcar... Vezi? O lovit lângă mine, dar nu pe mine. Spate! Uite aici, crucifixul. Ce spate? Gabi, vezi că vine zombie după tine. 2 crucifixuri. E cam noapte, Dacă nu știu, e dau- cam întuneric. Au! Vezi? Dă reload! Mamă, dar greu să dă. Și Păi uite, doi mai e, vine... bă, mai stai acolo, hai să mai discutăm despre... Dar nu știu unde-s ăia de la bănci. Nu știu, hai să discutăm despre Shosho. Și l-am găsit pe unul. 6, 5, 2, 4, 6. 6, 5, 2, 4, 6.
6, 5, Tu lutează orașul, că 2, mie mi-e prea frică să ies afară cu 4, fi Lightning Night. 6. Let's go. Dar nu văd nimic. Mortul Nu e nu? niciun bond pe aici. Ce fain ar fi dacă și vedea. Unde e ăla? Uite, ultimul. Ultimul. Mie nu o să-mi Parisian? niciodată ăsta. Tu realizezi că mie nu-mi dă strike. Oare cine să-mi dea strike? Bă, tu ești cam norocos. Ar trebui să dai gamble cu toți banii tăi. Sincer. Bă! Sincer. Bă, dar nu văd nimic. În sfârșit s-a terminat și răhățelul ăsta. Revenim când terminăm de lutat toate băncile astea, pentru că sunt cam multe. Și o să punem tot loot-ul acolo. Uite-l pe ăsta. Bă, O să punem tot loot-ul acolo. Ok, cine conduce? Tu conduci, nu? Conduc. Uite cai. Stai. Stai să-i să dau- punem asta. o să-i Dar tu, dau- dar i-am omorât eu pe toți. Dacă să mă bag cu... Te-am omorât eu nu pe știu toți, dacă am tot. omorât, în fine. Da, știu, am observat, am să mă omor un cal. Tu știi, cât am aici? Uite aici. Du-te de aici. Omule, Te aici băgăte. iară iară fac 1000 de dolari. Bă, oare cât e 50 de dolari în zilele noastre? 50... Asta ar fi, hai să zicem, după puști, 1900, da, cam așa, 1900. 1910. Deci, Scria pe un poster undeva. 1900 Am fac și research-ul. dollars today. Ei bine. Da, bine, eu dau că nu Hai pierde. zice, stai să văd. Cât? Băi, 1000 de dolari! Ok, am ajuns la acest checkpoint și uitați-vă aici. Avem și turet acum. Ajută-mă să vând. Cum adică să te ajut să vând? Tu vin stăt. Da, să-mi aduci acolo chestii, să le pui pe masă. Lasă chestiile să le iau eu. Și lasă aia, că aia ți-o dau eu. Dă-te. Let's go. Mamă. Let's go. De ce cânti? Nu știu. Mă plictisesc. Pă bune, am dat stroll la jocul ăsta. De când m-am adăugat clase jocul ăsta de dat eu așa un pic cam prea ușor. Da, știu. Aoleu, stai că sunt prost. Gabi, What? deși pe cealaltă masă. Stai că ți le împing eu. Ai pus deja pe tavan. Ce contează? Ce noapte asta? Îi lightning strike. Stai aici să fac. Tu ești fricos. Da, bă, până când îți dă lightning strike aici așa te omoară. Mie mi-ar conveni. Na, că tu vrei badge-ul ăla. Ah, câți bani. Ceva, măcar dă un bandaj ca să-ți dau revive. Măcar un bandaj să-ți dai. Un bandaj. Bă, iau fiecare badge de aici. Omule, uite-te aici. Spre tavan. De asta am și mai mulți bani, tu realizezi, nu? Băi, dacă o fac mai mult Tu bani. gen vezi câți bani am, nu? Da, observ. Ok, să mergem. Ok, dacă ține să se întâmple... Nu mă trăznește, stai liniștit. Liștinit, stai liștinit. Da, mă trăznește. Să-mi iei emo. Ce să-ți iau, emo? Da, te rog, Ce da. fel de emo? Emo. Rifle și shotgun și... ceva. Ia-mi niște revolver emo, că vreau să-mi dau reload la mouser. La mouse. Revolver, Da, da. emo. Da, două. Bă, Tocmai ciudat aici. Ok, shotgun emo. shotgun emo și tu ai prea mult emo la Am atât de mult emo că nu e ok. Ceva se întâmplă. Omule. I'm thinking that's good enough. Yeah. Little... Don't make me say what I was about. Ce ți-a zis ca să fii strike down by lightning? Care erau șansele? 10 times. Dacă nu știa, eu stau ascuns aici, bă. Oh, da. Trebuie să aștepți. Mi s-a făcut capul negru. De ce? De ce stă corpul tău tweak out, omule? Aoleu.
Omule, uite câte chestii pe jos. Eu nu știu că nu o să se gate, I'm going insane. Flashy dance. Oai, trebuie să opresc pe filmare până îmi dai tu. Așa, am revenit după ce mi-a dat revive Darius. Darius, ce dorești? Ia niște lampe că trebuie să vedem noaptea pe tren. Am luat eu torță ca să dăm... Bă, Cred că am luat un pic cam prea multe, dar nu știu, așa am avut eu chef, da? Nu pot e să foarte zic, bine, da. foarte bine. Pun în timpul să punem o grămadă de lampe și o torță pe tren. Lampe. Știi cum se zice lampe sau nu poți zice altcumva? Lampeș. Nu știu. Așa zic eu. The absolute crazy way. Lanterne. Nu lampeș. Lampeș. Lampeș, Lampeș. Ok, o să încep un timelapse cum mergem încolo, deci o să mă pun aici și o să închid filmarea și o să facem pe fast forward, deci... Lasă-o. Bun, tocmai ce am notat tot satul ăsta și da, a fost intensă bătălia de la biserică. Și acum imediat o să vină Dar să conducă trenul și să mergem la următoarea destinație. Lasă pe Fast and Forward să vadă cum conduc Da, eu. exact, foarte bine conduci tu, adică Da, foarte sună pro. Bun, Acum. e chestia asta lui Captain Prescott aici, deci trebuie să mergem. Și asta ce face? Locking Gabi. Fii atent cum facem, ne oprim. Nu, vino aici, vino cu mine. Aia Acum. zic. Acum vino cu mine, aici, sus. Urcă-te. Și vino cu mine. Nu pleca de lângă mine că trebuie să ajungem la Armory. Exact. Vino. Ignoră dacă te pușcă. Da, nu pasă. Și acolo-i Armory. Da? Așteptăm acolo. Și le dăm cu Holy Water și mortăți instant. Exact. Bun. Hai. Și acum îi așteptăm. Stăm aici. Stai, du-te tu jos. Sau unde îs? Păi, trebuie să mergem. Sar jos și fugi aici înapoi sus. Da, sunt aici tot. Sunt toți aici? Nu chiar. Ok, ia tu mai mult, eu să iau ammo. Nice. Câteva bandaje. Ia și tu bandaje, Stai să deschid asta cu bonzurile, că ți-am Să luăm tunul. hai că eu-l iau, că n-ai tu. Tu-nu-i tu. Exact. Cum? O să iau Păi și... ia Eu iau cannon ammo. Nice. Bă, eu nu știu de tine, dar eu iau tot. Bă, Dar fiecare pușcă de aici o iau. ce fac Am luat ăștia? tot eu. Gabi, ești bine, ești în viață? Oh, Ei? nu, mă urmărește! Omule, mă urmăresc o grămadă de ăștia. Bă, fugi! Te-i puși și eu, bă! Și eu s-o omorâ pe alții. Nu, eu mor. Nu mori. Țin eu! Da, și mă pus cam și pe mine. Gata. Mori? Dă-ți heal. Omule. Dă-ți heal cu snake oil. Dă-ți heal cu snake oil. Dă-ți heal cu snake oil. Vai, ce slab. Ok, să începem partea Fast and Forward.
Bun, am terminat partea cu timelapse-ul și acum ne-am gândit să cumpărăm extrem de mult coal ca să ne facem provizii și să dăm full send până la final. Pentru că, na, ne simțim destul de pregătiți să batem boss-ul. Și dacă vă întrebați, nu o să-l facem pe Tesla. Așa că, Darius, vină încoa și cumpără cu toți banii pe care îi ai coal. Nu mai am. Scuze, dar am dat pe toți pe alcool. Bine, nu basta, că deja am cumpărat atât de mult coal. Deci, ireal cât coal am luat. Scuze, dar mi-a vorbit în ureche Jack Daniels. Și nu pot să refuz pe Jack Daniels niciodată. Ce? Ce? Stai, tu nu-l auzi? Nu. Ok, hai încoa aici în general store și zi dacă e destul coal. Eu nu știu dacă e destul. Bine, hai că e destul. Eu tot te înțeleg. Cât de mult coal ai cumpărat? Nu contează, dar e destul, cred că aș mai și avem. Cred că e destul să dăm full send. Și nu e nevoie să ne punem chestiile alea pe tren, nu? Ce chestii? Chestii, pancardele alea. Na, Vrei să le dai weld la fiecare. vreau să dăm well și să le iei pe alea din store. Da, o să le iau. Am mâncat nasul. De mănânc altceva, nu? Ce? Și bine, cât timp dăm full send o să dau din nou pe rapid. Și o să pornesc filmarea reală doar când o să fac... Ce? Dar trebuie să facem Tesla, mă, că vreau bonduri. Vreau bond. Vrei să facem? Nu Dar mă nu fac facem Tesla. Sau vrei? Dar vreau să fac și eu Tesla sau măcar să mai iau câteva băci. Cât ca să iau și eu destul Ok, schimbare de plan facem și Tesla și după aia o să opresc, adică o să dau fast and forward până la Tesla și după aia o să filmez și după aia Păi până la da, final. eu m-aș opri și pentru niște orășele să duce că vreau, Nu! vreau bonzi, omule, vreau Ok, bonzi. facem videoclip acum, faci bonus tu AFK sau cu mine. Ok, hai că dau. Stai! Îi dau un chat. Îi dau mult. Stai! Bă, ar mere niște coal, că nu mai avem. Da, mere niște Ar mere acum așa niște coal, bă. Dau mult. eu zic că avem puțin coal. În Da, fine, să prea. începem timelapse-ul. Bun, am ajuns, se pare, la Tesla chestie. Da, bă. Nu aici, ar trebui să-l pun Tesla pe coilul ăsta imens. Bă, Gabi, De ce m-am gândit să fac pe canalul ăsta de YouTube, Darius? Pentru că mai nou, bine, voi nu știți abonați, dar mai nou m-am apucat să fac electronică și m-am gândit să fac tot felul de tutoriale. Ce, nu idee bună? Nu, e idee bună, doar că eu știu backstory-ul. Da, exact. Bă, stai, Gabi, înainte să facem orice, eu îl execut pe ăsta, ce zici? Execută-l. E prea alb. Bă, stai, așa trebuie să le execut. Da, și o să fie doar niște tutoriale de cum să faci tot felul de chestii. Poate o să le postez. Nu știu, depinde cât de fain o să iasă. Să dai credit, bă. Să Normal creditezi. că dau credite. Ei, La, e a meu! Dă-mă! la indienii de la care au... Alea, bine, pune tu. E a meu! Dă-mi creierul, că vreau să-l Ia vând. tu creierul. Uite ce creierul, l-am găsit. Ia-l. Și am să Gabi, aduc și stai că i-am pus creier deja. celelalte chestii. I-am pus deja creier, vino să vezi. Stai, că acum am luat și o mână. Care e gen e absurd de musculoasă. Ce? I-am pus deja creierul, uite. Ah, ce creier frumos. Pune asta. Hai să... Parcă le un picior, nu știu, numai mi se pare. A, uite, l-am găsit. Nu mă țiți, pare omule. Bă. Era să... O să Ok. dau de Uite, manetă. îl pușc în cap pe Tesla. Tesla. Să-l trezesc la realitate, bă. Și zic ce fac eu? Eu cred că mă urc cu corpul ăsta, cu un cal normal. Să mă urc pe clădire, că n-am chef să stau aici așa. Și de aici o să dau din nou drumul la timeless pentru că pur și simplu tot ce facem e omorâm zombie. E în spatele tău un zombie.
Ok, am început... Aoleo! Darius, ajutor! Ok, am început filmarea normală și mai vine toată lumea, bineînțeles. Și aici o să fie și Tesla Gun. Unde-i Tesla Gun-ul? Nu știu. Chiar nu știu, bă. Nu l-a dat tu, nu. Eu n-am luat nimic. Ama, Ce vorbești? trebuie să mergem rapid la tren. Ce vorbești? Eu n-am luat nimic. Ok, tocmai ce le-a luat. Cu ce ai tras cu el. Și cumva e noapte de aia urâtă. Oh, shit. E noapte de aia cu zombie mulți. Nu, cu trăznete, cred că e. Nu, e noapte cu zombie mulți, fugi. Da, ce ți-am zis eu? Hai pe tren, rapid! Ești pe tren? Da, și o să încep timelapse-ul pentru că sunt pe tren. Acum chiar că nu cred că ne mai oprim așa de mult. Deci o să încep timelapse-ul cu fața mea, efectiv. Ok, am ajuns la finalul jocului. Oprește-te! Bun. Oh nu, vezi că trag. Gata, unul mort. Vezi că a venit ăsta. Distrage-l că eu nu pus pe ăla de acolo, gata, e mort. Așa, easy. Ia un cal, îi dăm sor, acum. Că mai avem timp. Păi. Hai pe delay. De parcă n-ar veni vreo 50. What? Am intrat în perete cu calul. Da, foarte chill. Știi, foarte chill. Oh, nu, îs mort. Nu ești mort. Îs mort. Oh, nu, și eu sunt mort. Nu cred. Oh, nu. Bă, a fost bun ranul. Nu, că nu-s mort. O să-ți dau revive când devine mai puțin intens. Și când eu mor pe toți, le dau snipe la toți. Are rău să zic, bă, dar a fost bun ranul cât o durat. Dar nu că-ți dau revive. Vezi că s-a atât de mult. Și? Împușcă-i. I-am dat heal. Kill them. Și lasă un trup aici. Ce bine că măcar e o zonă deschisă unde am murit. Ok, am omorât pe toți ăia. Până acum easy. Hai. Bă, vezi că ăsta e de ăla de trage rapid. Stai că mâncalul. Mai îți câțiva, tu poți să te uiți. Stai să mă uit. Nu, eu nu mai făcut niciunul din poziția mea. Ok, acum ai time, it's time to Dăm heal revive. you. Nu-mi lua chestiile. Ah, Don't nu take ți iau anything from nimic. my body. Don't take anything from my body. Ok, trebuie să-mi dau bandage. And I need to collect all my guns. Și trebuie să mânc și calul. Mânci calul. Porția de cal. Forța mea de cal pe azi. Să ai că intru cu trenul. Stai, nu, că sunt atât de multe chestii pe ăsta, care trebuie să le iau. Că trebuie să mă duc quick și să dau pull la chestia aia. Pull up. Îi dai pull up? Dă-i rapid, dă-i. Să trag rapid. Nice. Am tras. Și nu glumesc. I-o dat refill Perfect. la electrocution, omule. O, cât avem 3 minute și 59 secunde. Dă-i! Să înceapă. Să înceapă. Du-te tu, că eu vreau să colectez niște bonzuri. Să înceapă duelul. Ba, nu, că o să vină ăla. Păi da, după ce batem, lasă-mă să-mi colectez toate bondurile, ok? Bine. Nu instant. Yay, bridge! Yay, niggers! Oh, nu. Ok, dar tu știi de câte ori trebuie să cenzurezi pe filmare? Sorry. E prima dată când filmează. Când filmez. Prima dată. Prima dată. În afară de... Pic! Grijă, bandiți! Mulți bandiți! Și grijă, Gabi, ăștia să nespălați, deci te omoară instant cu 300 de headshot-uri pe milisecundă. Ca și David. Ok, au ajuns Tesla. Stai că îi dau strike down.
Smite him down. I'm gonna smite him down. Vezi că-ți dau one shot cu aia. Stai că vine după mine. Easy. Da, bă. E mort. Stai să-i devorez corpul. Nu știu cum să zic, dar am gătat jocul, cred că. Nice, gata. Au. Nu las-mă să colectez bonzurile. Da, mă așteptăm să se da lower la bridge. Și după ce scăpăm o să încheiem episodul, pentru că da. Ghici câte bonduri am? Nu, Câte? ghici 60 și... 8. 9. Mai adaugă un... Da. Ha. Frumos. Te rog, nu lua bonzurile. I need them. I need vreau. my bonds. I am so desperate. Și for them. mai 1 minut și 50 secunde până se termină timerul ăsta. Și acum o să fac un timeless cu timerul, pentru că da. Ală și mai sunt 10, 8, 7, 6, 5, nu contează, 4, 3, 2, 1. Fugi. Da. Și ăsta au fost Dead Rails. Și acum o să și încheiem episodul. Deci, vă rog să dați un like, un subscribe și ne revedem data viitoare. Ciao!